Haideți să vă arăt cum se face o spălare profesională de exterior la noi la DLA 13. Prima oară îndepărtăm murdăria, iar după aceea aplicăm sumă. După ce am îndepărtat murdăria de pe mașină, pentru că este foarte important primul pas, să îndepărtăm murdăria de pe mașină, pentru că vom da cu spumă și vom spăla mașina la burete. Este foarte important să dăm murdăria jos de pe mașină, ca să nu frecăm toată mașina cu pământul de pe ea. Păi, n-avem spumă? Avem! Bun, și acum să frichi. Cel mai bine ar fi să folosim mișcări circulare, așa ar fi cel mai corect. Și dacă faceți un exterior, nu știu, în altă parte sau la fise, cel mai bine ar fi să urmăriți pașii pe care vi-am arătat. Deci trebuia să curățăm și jantele, dar pentru că clienta se grăbește, trebuie să ne grăbim și noi. Dar totuși